Ești o puturoasă! Nu te mai suport deloc, nesimțitule! Acestea sunt cuvintele folosite de o educatoare și o îngrijitoare pentru a se adresa copiilor dintr-o creșă din Alba Iulia. Cele două au fost înregistrate audio de mama unuia dintre copii. Aceasta a sesizat o schimbare în comportamentul băiețelului și a decis să-i strecoare un microfon în ghiozdan. Rezultatul a îngrozit-o. Cele care ar fi trebuit să aibă grijă de micuți strigau la ei și îi pedepseau ținându-i încuiați în baie. Asta după ce îi jigneau: urâtul naibii, prostule, măgarul naibii, de te ridici de pe saltea, te mănânc. Când te-ai ridicat, cum te-am rezolvat? Lasă piciorul jos că o capeți. Sunt doar câteva dintre insultele de pe înregistrare pe care se aud clar și plânsete de copii, potrivit Ager Press. Părinții au depus plângeri la poliție, care a deschis dosar penal. În urma verificărilor efectuate, s-a constatat că ar putea fi întrunite elementele constitutive ale infracțiunii de rele tratamente aplicate minorului. Plângerile au fost conexate și s-a deschis un dosar penal. Verificările se efectuează deocamdată cu privire la faptă, a declarat Luminița Prodan, purtătorul de cuvânt al Inspectoratului de Poliție Județean Alba. Și Primăria Municipiului Alba Iulia, în administrarea căreia se află creșa, a sesizat Comisia de Disciplină în acest caz.